regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom juca la Burrito Bonanza sau nu, Burrito Blitz. Să vedem că acum s-a lansat. Am reușit în sfârșit să luăm acest skin de Gamibara. Dați să o echipez și punem culoarea clasică. Numai că pot să-i schimb culoarea. Uitați, dacă pui așa, se fac diferite culori. Oricum, o punem pe asta default. Și jucăm aici. Hai să vedem dacă putem câștiga acest meci. Și spuneți-mi în comentarii dacă vă place această hartă Burrito Bonanza. Ups, era să o iau, dar bine că n-am murit acolo. Bine, oricum, hai să trecem de aici. E cam complicat cu acești cartofi. Dăm un picior. Nu, am murit. Hai să trecem. Bun. Așa. Am avut noroc acolo. Și acum ne ducem pe aici. Sărim pe trambulină. Nu. Ok, măcar am căzut pe acest sandwich. Ok, nu văd nimic. N-am văzut nimic acolo. Hai să facem așa. Asta zic. Și aici, mai bine nu vă băgați că aici e un bug. Vi-l arăt în următorul match. Ok, era cât pe aici să fac acel bug. Mai bine că te blochezi acolo în acele, cum să le zic, garduri, putem să le zicem. Garduri mai mici. Uitați această Golden Banana. Boris o cheamă. Acesta cumva a trecut prin Burrito. Dar e cam complicată harta. Sincer. Hai să vedem. În următoarea rundă vom încerca să fim primii. Ok, uitați, Liquid Rainbow și Twister-ul, unul lângă celălalt. Ok, bine că am dat piciorul. Oh. Nu, o să pierd acum. Sau? Ok, sărim. Nu, dar nu vreau să dau double jump. Și acum am sărit aici. Ok, am dat piciorul aici. Și hai să vedem. Urcăm aici, sus. Ok, ce-a fost aia? Jur că n-a fost vina mea. What? Putem călca și pe acolo. Nu știam. Ok, clar, nu ne mai calificăm. Sau, poate, cu noroc.
măcar că am trebuit să ne calificăm. Nu, nicio șansă. Ok. Nu, n-am avut nicio șansă. Am sărit, probabil vrea să facă timp cu mine, dar nu. Dar sunt prea mici recompensele. 2 tokene. Astea nu le folosesc la nimic, 2 tokene. Hai să vedem următorul meci. Ce va fi în acest meci? Cu ce player? Poate dăm de unul cu numeros. Nu. Ok, am sărit aici. Ia să mă duc și eu pe aici. What? Ce-a fost aia? Ok, mă duc acum pe stânga. Păi, nu. Ok. În sfârșit. Ce? Acum tot a picat. Acum îi dăm jump și vă arăt bug-ul acela. Dar fix acum joc bine. De fapt, vi-l arăt eu imediat. Nu. Sau vreți să vi-l arăt acum? Ok. Nu. Mai bine ne calificăm. Bun. Hai să ne uităm pe acești playeri. Mateo. Hai, Mateo. Uite și pe Flipe. 373. Asta nu știu cum îl cheamă, nu i-am citit numele. Dar oricum, uitați un Inferno Dragon. Acum sărim aici. Adică acum, nu aici. Sărim încă o dată. Ne ducem pe aici. Și să vedeți ce rapid ajungem noi la finish. Nu. Ok, nu știu ce a fost ăla, cred că a fost bug sau nu știu, că sigur n-ar fi trebuit să se întâmple. Sărim pe trambulină. Nu. Hai că am mai și am sărit și apoi m-am dus jos. Ok, sar aici. Sar aici. Te duci greu, dar te duci mai rapid decât pe acolo. Și îți primul. Și cu tot cu schemă din asta. Ok, hai să ne uităm pe Cuba Pro. Ok, uitați Golden Gloves, banana de gold. Nu cred că să mă apuc să o iau de la turnament acum.
Acesta e chiar curios ce va fi în următorul. Păi dacă bagă emote, cred că ar băga emote numai din astea noi care se lansează aici la turnament. De fapt, nici nu știu ce emote-uri, de exemplu, ce ar mai putea emote-uri să mai bage speciale. Că nu prea are ce pușcă sau să-i dai o palmă, dar nu. Am trecut acolo cu noroc. A, aceasta e finala. Ok, nici n-am știut. Hai să ne calificăm. Ok. Am primit 2 tokene. Foarte mult. Avem aici un match. Să vedem câte explore putem face cu această Gummy Bara. Dacă vă întrebați ce am făcut cu gemurile, le-am irosit la turnament. Că primeați și 150 de gemuri. Doamne, ce prostie am făcut. Atunci când le-am irosit, mai bine le păstram. Sau de fapt nici nu mai știu ce am făcut cu gemurile. Dar probabil că asta am făcut. Ok, n-am făcut niciun espro. Mai încercăm o dată. Noi în următoarea rundă. Adică să ne bage în meci. Nu în următoarea rundă. Cred că hai să încercăm de fapt să facem și pe stânga. Să-mi ziceți dacă voi puteți. Sau să o fac. Nu o fac. Ce ciudat arată pe stânga să faci espro. Cred că e imposibil. Numai cred că stângacii pot face. Ok. Am făcut win. Nu știu ce a făcut acel bot, dar nu contează. Uitați cum arunc și eu cu banii în sus. Și apoi dispar. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, să vă abonați